divorce, because there's a loss of empathy between the people. În Evul Mediu lucrul acesta se manifesta prin middle age. Da. În vârsta mijlocie, acest lucru conduce la divorț pentru că el are la bază pierderea împreună simțirii sau simpatiei față de persoana de lângă tine. And in elderly people, it looks like dementia. La oamenii în vârstă arată ca demență. Because the frontal lobes organize the rest of the brain, coordinates the rest of the brain, just like a CEO coordinates a company. Pentru că lobul frontal coordonează activitățile creierului. Now, this kind of frontal lobe function is associated with depression and despair and social withdrawal and Nelucrarea lobului frontal e asociată cu depresie și cu neintegrare socială. And in treating this medically, we can treat it medically. Poate fi tratat medical lucrul acesta. But this function can also be recovered through grace. Dar funcția acestui lob frontal poate fi recuperată prin har. From maybe the conversion or conviction experience. Prin experiența convertirii sau a convingerii. Turns the frontal lobes back on. Aceste lucruri refac lobul frontal, îl readuce, îi redă funcția. Okay, next slide. A cunoaște pe Dumnezeu este a cunoaște voința lui Dumnezeu. Avea o puternică funcționare a lobului frontal este a împlini voia lui Dumnezeu, înseamnă a împlini voia lui Dumnezeu. Conflictul uman se datorează înșelării de sine, a alegerii unor căi alternative, altele decât voința lui Dumnezeu. Now, for interesting hormonal and physiologic reasons, din motive hormonale sau fiziologice, the chemistry of the frontal lobe is most unstable. Chimia creierului este în cele mai multe cazuri instabilă. Just at puberty, at age 12, for example. Chiar la pubertate, la vârsta de 12 ani, spre exemplu. And so the real challenge to our souls, to the decision to adevărata provocare adresată sufletului nostru pentru adevăratele hotărâri de a urma pe Dumnezeu sau nu. Yeah, a lot of this happens at age 12. So o mulțime din aceste mari decizii sunt luate sau se dezvoltă în jurul vârstei de 12 ani. So if a child is stressed emotionally during puberty, și dacă un copil este stresat emoțional în timpul perioadei de pubertate, the frontal lobe function may never recover. S-ar putea ca funcția lobului frontal să nu se refacă niciodată. And we don't know this as doctors or even parents. We don't know that a 12-year-old is the most sensitive person. De multe ori nu știm, fie medici, fie oameni de rând, nu știm că vârsta de 12 ani este una dintre cele mai sensibile perioade din viața cuiva. Okay, so now I told you that the frontal lobe function will be damaged by stress or fear. Am spus inițial că activitatea lobului frontal poate fi vătămată prin stres sau prin frică. And Profeția din Matei spune că în vremile din urmă oamenii își vor da sufletul de groază. Yes, and Matthew says the last days men's hearts will fail them for fear. Next slide. And these days there's fear everywhere. În zilele acestea, teama, frica domnește pretutindeni. The world is slipping and times are changing and there's more and more fear. Lumea alunecă tot mai mult spre schimbări și este tot mai multă teamă. Now, fear is only fear if you believe it's fear. Frica este frică numai dacă tu crezi că este frică. So, fear is a semi-voluntary perception. Frica este o percepție semi-voluntară. And fear is a negative reaction. Este o reacție negativă. And stress is always
accompanied by unconscious fear. Stresul este totdeauna însoțit de frică subconștientă sau neconștientizată. So when you've found yourself being stressed, remember there's a component of fear, and the fear must mean lack of faith also. Și ori de câte ori ești stresat, aduți aminte că te temi de un anumit lucru și frica aceasta înseamnă, între altele, lipsă de credință. In the Bible, in dozens and dozens of references, Biblia spune în multe locuri, tells us to fear not. ne spune să nu ne temem. And since we know how damaging fear is, in stress, if we see another person who's being stressed and they're being damaged and hurt by the stress, it's a Christian obligation then to help them, to reduce that. Yes. Știind cât de destructivă este frica aceasta, este o obligație creștină să intervenim când vedem o altă persoană să depășească o astfel de stare. And often what we're afraid about vanishes. And for example, during the burning bush episode, Yes. the bush looked burning, it was frightening, something was happening. But when the fire went out, the bush wasn't damaged. Cea mai mare teama noastră este aceea de pierdere, de dispariție. Spre exemplu, cum ardea tufișul în vremea lui Moise, focul ardea și urma să se întâmple ceva, să dispară, să ardă, dar când focul a încetat, tufișul era la fel. And this is an interesting quote. And there will be signs in the sun and the moon, the stars and the earth and the... Vor fi semne în soare, în lună și în stele și pe pământ va fi stres printre națiuni care nu vor ști ce să mai facă la auzul urletului mării sau vuietului valurilor. Inimile oamenilor vor ceda din cauza fricii și a așteptării lucrurilor care vor veni pe pământ și puterile cerului vor fi clătinate. Atunci vor vedea pe Fiul omului venind pe nor cu putere și mare slavă. Acum, v-am spus aceste lucruri înainte să se întâmple, acum, când aceste lucruri urmează să se întâmple, ridicați-vă ochii capetele în sus, fiindcă răscumpărarea voastră se apropie. So in these last days, it's important to have a strong enough faith that we will stand and not turn and run. În aceste zile din urmă este foarte important să avem o credință tare, ca nu cumva să ne întoarcem și să fugim. And we reminded by stories in the Bible when Jesus rebuked the apostles, why are you so fearful? Ne aducem aminte de istoria biblică în care Iisus mustră pe ucenici și le spune de ce vă este frică. So Jesus said that the fear is a lack of faith. Iisus însuși spune că frica aceasta este lipsă de credință. Marcu 4:40. Okay. Next slide. Okay. Yes. Yeah, right. And so in the last days, these admonitions to fear not. Next slide. Pentru zilele din urmă, îndemnul acesta puternic, nu te teme, nu te teme. O mulțime, uitați ce mulțime de locuri în Biblie în care Domnul repetă iarăși și iarăși, nu te teme, nu te teme, nu te teme. Este plină Biblia de cuvântul acesta și de îndemnul acesta. Next slide, please. Right, now we'll talk about the anatomy of fear. Vom vorbi puțin de anatomia fricii. And the fear and these emotional reactions happen in a lower part of the brain. Locul unde se produce frica aceasta este în partea posterioară, în partea de jos a creierului. And the frontal lobe, Lobul frontal, which is all of this area, care ocupă toată zona aceasta, is capable of inhibiting and suppressing the areas that are involved with fear or anger or aggression. are puterea să controleze zona aceasta unde se produce frica sau agresiunea sau mânia. But as we saw in the murderer whose brain was Dar cum am văzut în creierul criminalului aceluia, there was no suppression în of creierul aceluia zona aceasta nu lucra nimic, ea nu suprima reacțiile acelea. And the next thing that happens is
The fear, it can be an idea. The fear can just be an idea Frica aceasta poate să fie doar o simplă idee or a feeling. sau un simțământ doar. But at this area called the hypothalamus here, Dar în zona aceasta numită hipotalamus the very center of the brain, este chiar centrul creierului, which is also connected to the pituitary gland, care este legată de glanda pituitară. these fearful feelings and thoughts Aceste simțăminte de frică are converted into physiology. sunt convertite în fiziologic, sunt convertite fiziologic. So, for example, during fear, the heart rate increases, Spre exemplu, în timpul fricii, ritmul inimii crește tot mai mult. so the body is affected by this negative idea. Corpul întreg este afectat de aceste idei negative. Now, one of the problems about having this human brain, which is so sensitive, Una dintre problemele creierului omenesc, care e atât de sensibil, is that the human brain can transduce what is mental este aceea că creierul omenesc poate să translateze, să transforme ceea ce este uman în something which is intangible and purely idea. ceva care este o simplă idee, care este intangibil. The human brain can turn that into something physical in our Creierul body. omenesc poate să transforme un astfel de simțământ în ceva fizic, material, pipăibil. And so if we have negative mental idea, Așa că dacă noi avem idei mentale negative, we're going to have a negative physical response to the urmează body, să primim un răspuns negativ în corpul nostru. even disease. Chiar boli care se instalează ca urmare a acestui lucru. Okay, next slide. So, during exercise, for example, În timpul mișcării, spre exemplu, the heart functions more effectively. inima lucrează mult mai efectiv. But during fear, Dar în timpul fricii, the brain gives the heart the information, beat stronger, creierul dă comandă inimii, bate mai tare, but at the same time it constricts the blood vessels of the coronary arteries so the patient may have chest pain or angina or a heart attack. dar în timp ce dă comandă inimii să bată mai tare, în același timp creierul dă comandă vaselor de sânge să se strângă și inima bate mult mai greu ca să pompeze sânge prin ele și se produce dureri de piept. Și And so there's a huge network descending down from the hypothalamus and este o uriașă rețea care coboară de la hipotalamus, that controls all of the organs, and you can see care controlează toate organele în corp. all of these organs are innervated by noradrenaline, Toate aceste organe sunt inervate cu noradrenalină, which may energize these organs care poate energiza organele acestea or drive them so hard that they can be damaged. sau le poate forța în așa hal încât ajung să fie vătămate. And control over that system Și controlul asupra acestui sistem comes from serotonin nuclei in the brainstem. vine din nuclei producători de serotonină din creier. And this neurochemical serotonin made in the brainstem, it's what turns on the frontal lobes, Reacția din locul acesta se reflectă asupra lobului frontal and modulates all of this emotional reaction to the environment. modelează toate aceste reacții ale ființei. Yeah, and modulates then, it can, for example, cause suppression of pain or control of the heartbeat. This is all done by the serotonin network, which is the same one that Rețeaua turns... de lucru a serotoninei poate să suprime durerea sau să provoace această durere. Okay. So whereas noradrenaline is pushing and energizing, the serotonin is protecting and calming. Yes. Acolo unde noradrenalina forțează, serotonina protejează. Okay, next slide. And this is a little bit of chemistry. Un pic de chimie avem aici. Okay. Serotonin comes from tryptophan Serotonina vine din triptofan with B6, cu vitamina B6
And then serotonin at nighttime goes on to make Și melatonin. în timpul nopții serotonina se transformă în melatonină. And we know melatonin is produced in the darkness and protects our brain. Melatonina este produsă numai în întuneric și protejează creierul nostru. Now the loss of serotonin by stress or Pierderea pain, serotoninei prin stres, fear, frică, comes in depths. And the very tip of the iceberg is only depression or loss of motivation. are o mulțime de motive profunde. Vârful icebergului este depresia But sau lipsa de creativitate sau lipsa de motivare. as the deficit becomes worse, there's a mood fluctuation and anger, Deficitul devenind mai greu, irritability, omul are o proastă dispoziție, the loss of insight occurs here. migrene. And if the serotonin level goes even lower, Și dacă nivelul serotoninei coboară și mai jos, then we get Parkinson's disease atunci ajungem să ne îmbolnăvim de Parkinson and frontal dementia. și demenție legată de activitatea lobului frontal. And all of these 20th century diseases that Toate aceste boli ale secolului 20, chronic fatigue syndrome, oboseală cronică, fibromyalgia, fibromialgia, PMS, PMS, what's that? all of these, And the others, what are all they? of these new problems that humans are having Toate aceste probleme moderne, ale omului modern, ale secolului are 20, related to stress sunt legate de stres and the serotonin și de deficiency. deficiența de serotonină. Okay, next slide. And any time that there's inflammation, like getting the flu, De fiecare dată când, spre exemplu, se capătă o gripă or stress, or the wrong diet, sau stres sau o dietă greșită, then the serotonin deficiency becomes lower. nivelul de serotonină coboară. And by the way, if we stop making serotonin in our brain now, Dacă creierul nostru încetează să producă serotonină acum there'll be nothing left in 6 minutes. și nu mai rămâne nimic în corp în 6 minute. So imagine a stressed individual who gets into an argument and a fight, and then the serotonin can become nothing in a matter of minutes, and then there could be a terrible result. Imaginați-vă un om care se lansează într-o ceartă groaznică sub o mânie foarte puternică și reduce nivelul de producere a serotoninei. Cu ce efecte se face lucrul acesta în corp? This is a picture of a surgeon, Aceasta este imaginea unui chirurg and it says that without frontal function because of stress, then the person loses their judgment and their spirituality, and they look depressed. Fără funcționarea lobului frontal, oamenii își pierd judecata și spiritualitatea And this și arată deprimați. this is what work burnout syndrome is about. Acesta este sindromul surmenajului. Now the serotonin, this 5-HT means serotonin. Serotonin is connected directly to thyroid function and B12 function. Serotonina este conectată direct cu funcționarea cu tiroidei și cu nivelul vitaminei B12 din corp. So chronic stress and depression, which lowers serotonin, Cu stresul cronic care coboară nivelul serotoninei, also causes a lowering of the thyroid or hypothyroidism. afectează de asemenea activitatea tiroidei, And this causes a cholesterol to go up. face să se urce nivelul colesterolului, People gain weight, oamenii se îngrașă, they become tired, devin obosiți and it contributes to depression. și acestea contribuie la depresie. And the hypothyroidism in turn causes a B12 deficiency, Nivelul jos al tiroidei conduce la un nivel jos al vitaminei B12, which can damage the nerves and spinal cord and brain and cause care vătămă nervii în măduva spinării și în creier. Paralysis, inability to walk, and Conduce la paralizie. right. So the stress starts, and then serotonin, then thyroid, then the B12, and then we have a person whose brain really can't function. Se pornește de la nivelul serotoninei, afectează tiroida, apoi nivelul vitaminei B12 și avem în fața noastră o ființă omenească
ce nu mai poate lucra normal. And here's an example of hypothyroidism, and one of the clinical signs Iată un semn al hipotiroidismului, adică acolo unde glanda tiroidă lucrează jos, sub nivel. losing the lateral 1/3 of the eyebrow. Un semn este că pierde un sfert sau jumătate din sprânceană. And here's a lady who presented with dementia in the clinic, Aceasta e o doamnă care are bolnavă de demenție într-o and she clinică. has hypothyroidism. Glanda tiroidă lucrează sub nivel, este hipo, And this is what it looks like. așa arată. And we treated her, and she was so demented that she couldn't even feed herself. Era atât de bolnavă mental încât nici nu simțea nimic, nu simțea. And we treated Am her tratat-o. to recover her serotonin and her thyroid. Am tratat-o ca să-și recupereze serotonina și funcționarea glandei tiroide And she became normal. și a devenit normală femeia aceasta. Next slide. Now, we talked about stress and fear, Am vorbit despre stres și frică, teamă, but where does anger come from? dar mânia de unde vine? Usually anger starts with fear. De obicei, mânia începe de la frică. And the response to the fear is anger and aggression and to protect. Răspunsul la frică în corpul nostru este mânia pentru a încerca să ne protejăm. And then the anger in the first person causes fear in the second person. Mânia în prima persoană provoacă frică în cealaltă persoană din față And then he becomes angry. și frica din acela îi produce mânie lui la rândul And lui. now we have a real problem. Acum deja avem o problemă destul de serioasă. Okay, next slide. And scriptures are very clear about this. Scriptura este foarte clară în privința aceasta. Be slow to anger. Iubiții mei frați, luați seama, fiecare să fie încet la mânie, pentru că mânia omului nu săvârșește lucrările lui Dumnezeu. Right, anger doesn't bring the... And refrain from anger and turn away from wrath. Stăpâniți-vă mânia și întoarceți-vă de la... Așa, nu vă lăsați stăpâniți de rău. Coloseni, părinți, nu provocați pe copiii voștri la mânie ca nu cumva să devină descurajați, să-și piardă curajul. În Isaia, nelegiuirile voastre vă despart de Dumnezeu, păcatele voastre vă ascund fața Lui, buzele voastre au vorbit minciuni și ei au cauzat necaz și au dat naștere răului. Okay, next slide. So, in the United States, În Statele Unite, the 27% of the adult population, or about 58 million people, în Statele Unite peste 27% din populația adultă suferă pierderea spiritualității și depresie. they're being treated Sunt tratați în această perioadă pentru astfel de suferințe aproximativ 58 de milioane de oameni. And so these people that you meet who have this condition Oamenii aceștia pe care îi întâlnim și care sunt în aceste condiții can't respond on a human level. nu pot să răspundă la nivelul uman. And that's why our society is so cold out there. De aceea societatea noastră este atât de rece în relațiile ei. When you go to check out something from the store, no one looks at you or talks to you. They just take the credit card, slide it through, and you leave. Când te duci acolo la casă, la un magazin, nimeni nu comunică cu tine decât îți ia cardul, ia ce trebuie și treci mai departe. So now we can talk about the recovery from frontal lobe dysfunction. Putem să discutăm puțin despre recuperarea funcționării lobului frontal. Now, when the frontal lobe wasn't working in the old days, let's say 1940, Să zicem că în jurul anilor 40, când lobul frontal nu lucra, and this conditions could be schizophrenia, psychosis, aceasta conducea la schizofrenie sau la scleroză or even severe depression, sau depresie severă. then the surgeons would put probes through the frontal lobes of the brain Atunci un chirurg punea niște sonde prin lobii frontale ai creierului. to cut the fiber tracts and separate the frontal lobe from the rest of the brain. El mergea și tăia
legătura dintre creier și lobul frontal, detașa lobul frontal de creier. So in some cases, it was better to have no frontal lobe than a malfunctioning frontal În lobe. anumite cazuri era mai bine ca unul să nu mai aibă deloc lobul frontal decât să aibă unul care funcționează rău. Okay, next slide. Now, so it's in the clinic, it's possible to reverse the frontal dementia and the depression. These things are reversible, and they're not Alzheimer's disease. They're reversible. Aceste afecțiuni pot fi recuperate, pot fi reparate clinic. But Ele sunt reparabile. what about people who have no access to a doctor or to medication? Dar cum rămâne cu oamenii care nu au niciun fel de acces la un doctor sau la medicament? So the most interesting thing is that once in a while I do the prison ministry. Un lucru interesant este din când în când merg și lucrez în închisori. And we meet in the chapel, and the prisoners who've done terrible things and Ne întâlnim în have capelă cu deținuți care au făcut lucruri been teribile, addicted to drugs, care and au fost dependenți de droguri. they're singing in the chapel, and they're really happy because they found God. And even though they're in prison, they had a God conviction experience. Ei încep să cânte în capelă și să fie atât de fericiți și cu toate că sunt în închisoare, ajung să aibă experiență cu Dumnezeu. And they recovered completely. Și se refac complet. And we expect some of the drugs like methamphetamine and ecstasy. Se așteaptă ca unul dintre droguri ca ecstasy. I don't want to tell them. Okay. Just even one dose of this medicine O singură doză din acele droguri can destroy maybe half of the serotonin system. distruge până la jumătate din sistemul de serotonină din creierul nostru. And yet these prisoners who have no access to a doctor recover because of praying. Și toți acești deținuți care uneori nu pot fi tratați de un doctor sunt refăcuți prin rugăciune. Next slide. Okay, so in summary then, the plague of stress and fear in these last days Așa că plaga fricii în aceste zile din urmă, in my opinion, is not only the greatest health risk. după părerea mea, nu este doar unul dintre cele mai grele riscuri. And I think that stress is responsible for 90% of Și health cred că problems. stresul este vinovat de aproximativ 90% dintre boli. But even more importantly, it has the impact on our eternal life Cel by mai possibly damaging the frontal Cel mai function. important lucru este că el poate să afecteze viața veșnică prin vătămarea creierului nostru și a lobului frontal. And like the picture of the child on the railroad tracks who was lost, Ați văzut imaginea aceea a copilului pierdut pe calea ferată? when the frontal lobes are broken, like this picture, Când lobul frontal este frânt, este scos din funcție, we have no access to God. We're nu mai rămâne lost. nicio cale de acces către Dumnezeu. And we don't have to do bad things or to be damned. We're Noi nu not trebuie neapărat să damned, facem lucruri groaznice sau să fim niște oameni nenorociți, but we simply might become lost. dar pur și simplu putem să fim pierduți. And this seems to be the most common problem today, is that Aceasta pare să fie una dintre cele mai comune probleme astăzi. so many people are lost and can't find their way back. Atât de mulți oameni sunt pierduți astăzi în jurul nostru. That's all. That's all. Îmi pare rău că nu m-am gândit, aveam alți traducători aici care erau mult mai potriviți pentru ocazia aceasta. În orice caz, am vrea să mulțumim lui Dumnezeu că poate cel puțin a reușit să ne dea o idee sau să ne trezească la importanța felului și atitudinii noastre și a comportării noastre în lume, să ne dăm seama că aceste lucruri au efecte asupra ființei noastre. So, thank you very much, Doctor. Thank you very, very much. And God bless you.
În numele Domnului Iisus Hristos, înseamnă închiderea. Vom închide serviciul divin cu cântarea 530 din himnurile americane. It is well with my soul. Tatăl nostru care ești în ceruri, îți mulțumim pentru cuvântul din dimineața aceasta. Îți mulțumim pentru că suntem asigurați că Tu ne-ai creat într-un chip atât de minunat și am văzut lucrul acesta. Îți mulțumim pentru tot ceea ce ai pus Tu în noi. Îți mulțumim, Doamne, pentru metodele de vindecare pe care Tu le aplici și astăzi. Îți mulțumim pentru minunile pe care Tu le faci și astăzi. Te rugăm, Doamne, să ne ajut să avem în continuare încredere în Tine. Îți mulțumim pentru servii Tăi care Te slujesc cu credincioșie. Îți mulțumim pentru doctorul Iacono care ne-a prezentat aceste lucruri minunate. Te rugăm ca să-L binecuvintezi pe el și familia lui în lucrarea pe care o face pentru vindecarea trupurilor oamenilor. Doamne, știm că vindecarea vine de la Tine și îți mulțumim că Tu ești vindecătorul nostru și îți mulțumim că mai mult decât orice Tu vrei ca să vindeci sufletele noastre, inimile noastre. Dorim ca întreaga noastră ființă să fie pusă la dispoziția Ta și dorim ca să Te servim pentru totdeauna. În numele Lui Iisus. Amin.